Cea mai frumoasă vacanță din viața ta te așteaptă. Dar ce te faci dacă se transformă într-un coșmar? Doar o cincime din deșeurile din plastic este reciclată în România. Dacă vrei să schimbi acest lucru, selectează în sacul galben deșeurile din plastic, dar numai după ce le-ai golit în prealabil. Cu un singur gest, economisești o mulțime de spațiu. Ce se colectează separat, se transportă separat. Sacii galbeni sunt încărcați pe o bandă unde o armată de oameni sortează pe categorii. Totul este balotat, ajunge la reciclatorul final, unde este prelucrat, apoi se întoarce la tine nou-nouț. Și totul a început cu gestul tău de a colecta separat. Depinde doar de noi să salvăm planeta.